fiecare an, pe 10 aprilie, România sărbătorește Ziua Sportului Curat, o zi menită să atragă atenția asupra luptei globale împotriva dopajului, problemă ce afectează în mod grav și direct sportul și indirect societatea. Sunt Mihai Covaliu, campion olimpic. Sport curat înseamnă să ai încredere în propriile tale forțe. Eu vă încurajez pe toți cei care practicați sportul să spuneți nu categoric dopajului. Sunt Doina Melinte, campioană olimpică. Sport curat înseamnă muncă, perseverență și, în final, performanță. Sunt Ionuț Lupescu și sport curat înseamnă să fii sincer cu tine și cu toți ceilalți. Sunt Elisabeta Lipă, multiplă campioană olimpică. Sportul curat înseamnă medalii de necontestat. Sunt Ionel Dănciulescu. Sport curat înseamnă să-ți depășești adversarii prin merit. Sunt Marius Surzică. Sport curat înseamnă să fii corect și cinstit. Sunt Florin Cernat. Sport curat înseamnă o întrecere cinstită. Sunt Ioan Andone și vă îndemn să practicați un sport curat. Sunt Narcisa Lecușanu. Sport curat înseamnă să te informezi în legătură cu efectele substanțelor interzise. Sunt Adrian Elie. Sport curat înseamnă sănătate curată. Sunt Val Ionescu Caciuriac, medaliat olimpic. Sport curat înseamnă să crezi în tine. Sunt Dorinel Munteanu. Sport curat înseamnă performanță incontestabilă. Sunt Constantina Diță, campioană olimpică la maraton. Sport curat înseamnă integritate, corectitudine și șanse egale. Sunt Camelia Potec, campioană olimpică la înot. Sport curat înseamnă să fii responsabil. Înseamnă să-ți cunoști obligațiile, dar și drepturile. Sunt Bogdan Stelea și vreau să vă spun că sport curat înseamnă șanse egale pentru toți competitorii. Sunt Valeria Răcilă. Sport curat înseamnă un mediu competițional sănătos. Sunt Ionela Târlea, medaliată olimpică. Sport curat înseamnă competiție curată. Sunt Dorin Mateuț și spun un nu hotărât dopajului. Sunt Florin Călinescu și vă îndemn pe toți să practicați și să contemplăm un sport curat.